fanii mei și bine ați venit la un nou episod. Data trecută Max tot a zis că nu vine peretele. Scrieți în comentarii ce obi să mai facem, adică ce joc să mai facem de genul ăsta. Scrieți acolo repede în comentarii. Repede. Cine se uită la mine și încă n-a dat like, păi fă imediat. Ok, deci dacă vă place acest genul de hobby, hai să facem și partea a doua, hai. Că dacă sunteți la mine pe canal și nu v-ați abonat și n-ați dat like-uri, vă rog să dați și like-uri multe și să vă abonați. Dar hai să vedeți cum fac eu acum. Cum crede peretele. Și astăzi, după cum ați văzut, ne jucăm scapă de blocul rău. Și dacă e verde, trebuie să te ascunzi într-o... Și fata asta e uimită, șocată, săraca. Are șoc. Nu-i vine să creadă cât de mare e peretele ăsta. Și da, am speclit-o. Să scrieți speclă în comentarii că am speclit-o. Ok, și dacă vă întrebați câți ani am 8 ani. Da, și până reușesc eu să... trec, voi apăsați repede pe butonașul de like. Cine e... bubuiți butonul ăla gri, bubuiți butonul ăla roșu, care nu trebuie să fie roșu, trebuie să fie acum gri. Ok, vă mulțumesc. Cred că ăștia sunt cei mai rapizi, sau? Am un semn pe Ucrav numele. Ok, deci, nu, o să regrede să fac. No! Da, am speclit-o. Băgați speclă în comentarii. Băgați speclă. Scrieți speclă în comentarii. Scrieți repede speclă în comentarii. Scrieți speclă acum în comentarii.
Ok, și hai să... Bun, și haideți să... Și să ajungem să facem măcar câțiva abonați. Vă iubesc. Și da. Uite fața bacon, uitați. Fața bacon acolo. Ok, și da. Hai să vă uitați cum o să supraviețuiesc. Dacă vă scrieți în comentarii cu ce joc să mai fac. Ok. Scrieți. Acum e peretele heavy. Mama cât de heavy e. Care că nici nu pot să calc pe steag. Cât de ești care are față de bebeu. Da, și dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să vă abonați și să dați like. Pa, pa, și scrieți în comentarii ce obiuri să mai fac. Pa, pa. Și abonați-vă. Pa, pa.